Robert, ia zi, uite, și la Everest Base Camp, cum a fost experiența? Super! Am și la Everest Base Camp, 5360 de metri, a fost chiar greu. Una dintre cele mai, eu nu știu, chestii care te scot din confort, din tot ce știi. Tot ce vine lumea aici, plătește o grămadă de bani, să se chinuiască, nu știu, nu înțeleg. Dar bănuiesc că fiecare are un Everest al lui și unii care reușesc să-l descopere în călătoria asta. Eu nu știu dacă l-am descoperit, încă nu știu dacă pot să trag o concluzie, pot să spun că mi-a plăcut. Pentru că m-am autodepășit, am reușit să fac anumite lucruri care nu credeam că o să le fac, respectiv să ajung la altitudinea asta, fără niciun pic de antrenament. E frumos, foarte frumos.